Am rezolvat criza gunoaielor la Cluj. De astăzi avem un depozit temporar de stocare a deșeurilor și în consecință clujenii nu vor mai trebui să ducă gunoaiele la Oradea, ci vom avea aici propria noastră rampă de gunoi. A doua consecință a realizării acestei rampe de către RADP Cluj-Napoca este că de azi vor scădea prețurile la gunoaie pentru clujeni. La persoane fizice de la 8,38 lei pe persoană fizică la 6,79 lei de bani. Iar la persoane juridice de la 70 de lei pe metru cub la 43 de lei pe metru cub. Și asta a fost posibil datorită eforturilor pe care primăria, domnul director Pantelimon cu RADP-ul le-a făcut cu sprijinul Agenției Județene de Mediu și a altor colegi care ne-au sprijinit să nu mai fim nevoiți să ducem gunoaiele la Oradea și să tremurăm de frică cu privire la faptul că nu avem unde să depunem gunoaiele. De astăzi avem această soluție rezolvată pentru clujeni și la prețuri cu care să fie toată lumea mulțumită. Încă o dată mulțumesc tuturor acelor care au făcut posibil acest lucru ca să nu mai avem necazuri pentru viitor. Mulțumesc, domnule director, încă o dată, pentru ce ai făcut acela la Cluj pentru noi, fericită, directore, pentru mai departe și să o duceți și să o gestionați așa cum spun toate standardele de mediu. O să rog pe domnul director Pantelimon să vă explice practic ce se întâmplă aici pe această rampă temporară, pe unde intră mașinile, cum se cântărește gunoiul, cum se stochează și după aceea ce se va întâmpla cu el la momentul finalizării acestei lucrări, în sensul că după ce cei de la Consiliul Județean vor finaliza centrul de management al deșeurilor, aceste gunoaie vor fi duse pentru neutralizare finală. Domnule director, să vă rog să precizați cam ce se întâmplă aici. Rampa a fost realizată conform normativelor protecției de mediu, respectând autorizația de funcționare, în speță se colectează levigatul, se depozitează pe suprafețe impermeabilizate. Din acest punct de vedere, s-au respectat toate normativele necesare, obligatorii pentru realizarea unei platforme temporare de depozitare a deșeurilor. Din punct de vedere a fluxului tehnologic, este un flux care respectă în totalitate autorizația de funcționare. Fac referire la autorizația de funcționare pentru că ea este pentru noi legea acestei platforme. Este dotată platforma cu cântar, mașinile intră și sunt cântărite, sunt înregistrate pe calculator cu greutatea care o au la intrare, se deplasează pe un drum asfaltat și intră pe platformă circa 80 de metri, unde se descarcă. La ieșire, când mașinile sunt cântărite de nou, făcându-se diferența în deșeul care a fost introdus în pe platformă. Prin această cântărire la intrare și la ieșire, practic, noi respectăm legislația care ne cere să avem inventarul corect și exact făcut cu deșeurile care s-au depus pe platformă. În momentul în care noi colectăm deșeuri reciclabile, acestea se cântăresc și tot așa se înregistrează pe cântar, raportându-se în fișele speciale care le-am primit de la mediu. Din punct de vedere al sortării, are loc o primă sortare manuală a deșeurilor reciclabile mari, cartoane, plasticuri, iar după aceea urmează să ne dotăm cu instalații specializate de sortare, ciur, instalații de sortare manuală închisă cu ventilație controlată, în vederea unei recuperări care să ne ducă către un 40%. Prin aceasta diminuăm cantitatea de deșeuri care o depunem pe platformă pe de o parte și pe de altă parte vom recupera, vom câștiga bani prin vânzarea deșeului prelucrat. Repet, astăzi, 16 octombrie 2015, este prima zi când se aduc gunoaiele din nou la Cluj, pe rampă adiacentă cele existente la Pata Râd. Și avem o soluție pentru minim 2 ani de zile cu posibilitatea de extindere dacă va fi nevoie, până când cei de la Consiliul Județean vor termina centrul de management integrat a deșeurilor, când acolo se vor neutraliza final toate deșeurile din județul Cluj. Cu alte cuvinte, dragi clujeni, puteți să fiți liniștiți că la Cluj se vor ridica gunoaiele de aici înainte fără probleme. Doamne, ajută, spor la treabă tuturor, încă o dată. Sănătate! Da, merg la treabă. Hai!